Salutare, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou podcast. Astăzi avem invitat pe Vlad Stoica, președintele Federației Române de Triatlon și fondatorul clubului Smart Athletic. Salut, Vlad, și bine ai venit la noi. Salut, Mihai. Mulțumesc pentru invitație. Înainte de toate vreau să vorbim așa un pic, pentru că noi ne cunoaștem de mai mult timp și știu despre tine, eu personal știu despre tine mai multe lucruri și mai ales despre cariera ta de sportiv. Și eu știu că și tu ai făcut triatlon, Ironman, la fel poloist, deci înțelegi foarte bine acest fenomen și cu siguranță poți să împărtășești mai departe din experiența ta pentru tânăra generație. Și aș vrea să te întreb, ce te marchează cel mai mult când îți aduci tu aminte despre triatlon, din cursele pe care le-ai făcut tu? Chiar acum, cred că vreo 3-4 săptămâni, mi-a apărut pe Facebook o amintire din 2007, când am făcut ultimul Ironman. La Frankfurt? Sau? Nu, a fost, ultimul a fost la Nagyotad, în Ungaria. Da. Și pentru mine a fost atât o călătorie, să zicem, fizică, da? Implicare, evident, antrenamente, etc., cât și una spirituală, pentru că la momentul respectiv aveam foarte multe lucruri pe care vreau să mi le lămuresc și cred că un Ironman făcut la vremea lui Îți dă timp să te gândești? Sau ce vrei să zici? Da, toate antrenamentele, îți dă mult timp de gândire, da? Și chiar mi-am propus la ultimul Ironman să găsesc răspunsul la întrebarea care mă bântuia la momentul respectiv. Și care este întrebarea, dacă suntem prea curioși? Poți să ne zici și nouă ce întrebare te bântuia? E foarte simplu. O întrebare cred că toți și-o pun la vârsta respectivă, 25-26 de ani, 27 cât aveam atunci. Și anume, ce naiba vreau de la viața asta? Care e drumul pe care vreau să-l urmez? Foarte interesant. Eram destul de nedumerit și în ceea ce priveau relațiile și sportul și pur și simplu nu știam ce-mi doresc, și cariera și așa mai departe. Și știi cum e, în ultimii kilometri, când e durerea cea mai mare la maraton, a venit și răspunsul. Și atunci mi-aduc aminte că a fost așa o eliberare că am zis, după ce am trecut linia de sosire, zâmbeam așa și de cine eram însoțit m-a întrebat zâmbește, ești fericit, ai avut o cursă extraordinară. Zic, nu, m-a durut ca naiba toată cursa, dar mi-am dat seama de ceva și am plecat chiar în seara aia spre casă. Wow, de la Nagyotad să vii acasă. Da, în ideea cursă. că am zis, băi, gata, e la treabă. Aici s-a terminat, nu? Da. Dar totuși vreau să te întreb ceva, pentru că totuși ai spus 2007 și ai fost și înainte, 2006, știu, și de la Frankfurt. Cum era, dacă poți să ne zici așa puțin, că astăzi vezi tehnologie, antrenamente, tot felul de metode, cum era pe atunci? Că eu nu știu și de asta întreb. Da, eu am început destul de devreme și am prins o perioadă, să zic, post-romantică, în care lucrurile începuseră să se așeze. Brandul Ironman era deja puternic și stabilizat, de acolo să te dea ora exactă. Și pe de altă parte nu erau nici pe departe atâtea informații. Erau câteva cărți la care puteai să apelezi, al lui Mark Allen, al lui Dave Scott. Și cam din cărți citeam așa, mai la ghici, mai întrebam pe tata, care dacă a fost antrenor de ciclism, chiar el s-a ocupat de mine și m-a antrenat și a fost un lucru extraordinar, că ce timp n-am petrecut noi în adolescență, am reușit să petrecem în antrenamentele. Păi aici, pentru că ai menționat și vreau să menționez dinainte, adică pentru tine, mentor, antrenor și îndrumător a fost chiar tatăl tău, domnul Ioan Stoica, pe care și eu îl cunosc foarte bine, mare ciclist, campion în cursa păcii, da? Care știm ce însemna la vremea respectivă, echivala cu Tour de France, cel mai probabil în condiții foarte nasoale. Și știu că dumnealui te-a ghidat pe treptele triatlonului, ca să zic așa, în acele vremuri. Practic am recuperat timpul pierdut în adolescență, în care el, fiind în continuare, era antrenor și nu avea timp. Da. Așa, după ce a ieșit la pensie, am reușit să
ne apropiem din nou și Da. Și m-a antrenat. Și cred că mai mult a contat faptul că am avut cât 4 ani, 5 ani în care m-am antrenat cu el decât rezultatele și tot ce a fost. Ați solidificat și mai mult relația. Da, am recuperat, ca să zicem așa. Da. Foarte frumos. Încă o dată un exemplu, că sportul unește oameni, creează punți și e ceva foarte frumos. Dar vreau să te întreb și despre polo neapărat, pentru că polo e foarte important și știu că în continuare este o componentă în viața ta. Cât de mult simți că te-a ajutat la înnot, pentru cei care ne urmăresc, să ai un background de poloist, de înnotător, nici nu mai vorbesc? Contează, nu? Da, vă dați seama, la not m-a ajutat enorm, mai ales că open water e o probă, ești ca într-o mașină de spălat. Da. Mă simțeam în largul meu, pumni în cap, picioare, eram ca într-un meci, n-am simțit și am avut timp foarte bun la not. Am mers tot timpul, sub 60 de minute, 55, 56. Extraordinar. Ieșeam, tot timpul când ieșeam din apă, erau aproape toate bicicletele, 99 în tranziție și era o senzație. Da, mă gândeam, Doamne, cât o să mă prindă oamenii ăștia. Dar eu, pentru că te știu și din poze și așa, adică tu, la fel, un tip ca și mine, masiv și cu gabarit, ca să zic așa, și acum vreau să te întreb, disciplina ta favorită care era, din ce ți-aduce aminte? Vă spun care nu erau. Notul și alergarea. Bicicleta mi-a plăcut enorm. Întotdeauna bicicleta. Chiar am o amintire legată de Alex Ciocan. Da. La un campionat național de contratimp, când mă antrenam, amator fiind, înainte să fac Ironman, am participat și eu și am venit pe locul 5 la elit. Și era toată lumea, cine e animalul ăsta. Cine e băiatul ăsta, de unde a apărut? Eu sub 90 de kg n-am avut în niciun Ironman. Cred că cel mai puțin la Nisa am avut 90. Mamă, și Nisa e un traseu greu, rău de tot, greu. Și pe alergare, din curiozitate, că mai ales eu mă identific foarte mult, cum era să alergi un maraton cu greutatea asta? Îți mai aduce aminte așa, trăgeai de tine? În primul rând, eu am făcut toate greșelile care puteai să le faci. Ori am făcut prea mult volum și când am intrat în cursă nu puteam simțeam că stau... Da. Chiar am avut o experiență la primul Ironman că făcusem atâta volum și atât de puțină intensitate încât în cursă parcă nu înaintam și am terminat... Nu eram foarte obosit când am terminat cursa. Pe urmă, când am lucrat mai inteligent, cu intensitate și chiar a scăzut volumul total de antrenament, am început să mă simt bine, dar am fost la Nisa o cursă complet nepotrivită pentru mine. Da. La momentul respectiv importam Power Bar și am fost invitat de cei de la Power Bar, mi-au dat un slot gratuit la Nisa și era campionat european. Și... vă spun sincer, nici m-am uitat știam că e până Alpi, că ajungi în Alpi. N-am fost n-am avut raportul potrivit, aveam un raport foarte prost. Am umflat picioare. Da, și m-am chinuit ca un animal, aveam 90 de kg, 92, nici mai știu cât și a fost un chin. Și timpul la pământ. Dar în aceeași vară am fost la Noghotad și uite, mi-a ieșit un maraton de 4 ore lejer făcut. La greutatea ta, foarte bine. Și cred că am mai pus 2 kg după aia. Da. Foarte. Am fost foarte inconstant cu greutatea. Asta are un substrat emoțional. Ani de zile m-am luptat cu chestia asta. Vlad, mulțumim pentru toate gândurile astea, că le-ai dat așa în vileag, adică e ceva să ai curajul să spui ce ai pe suflet. Vă spun, toate prostiile, când am dat de Power Bar, după ce noi ca sportivi visam, nici în vise nu visam noi la geluri, batoane, pudre, din ce perioadă este Power Bar-ul? Că nu știu, în România. În România e din 2006, când împreună cu un prieten l-am adus noi prima oară. Ne-am prins urechile rău de tot și ulterior l-a preluat o companie cu Dimitris? Da, Dimitris.
Adică băieții știau, noi am încercat, dar nu aveam niciun pic de experiență. A fost primul meu eșec antreprenorial. Am rămas cu un stoc imens, am mâncat numai batoane și geluri. Dar nici până în ziua de azi nu mai miros tu de la gel sau de la nu mai poți să-l... Ai. Vlad, îmi place foarte mult deschiderea și atunci îndrăznesc să te întreb și mai departe, pentru că ai menționat de spiritul antreprenorial și despre succes și eșec. Aș vrea să te întreb că în acea perioadă triatlonul în România era ca și inexistent, ca să zic așa, adică era o mână de oameni. Și a evoluat încet la ceva foarte frumos. Cum îți aduci tu aminte anii aceia, 2007-2008? Eu nu m-am apucat în 2014, deci pentru mine e foarte interesant că e istorie. Eu nu știu foarte multe detalii, doar ce am auzit de la voi. No. Cum a evoluat în perioada respectivă? 2007, 2008, 2009, la fel Hero la Mamaia, da? Care Tri-Challenge-ul, cum l-ai făcut în primă fază. Zi-ne puțin așa o introducere pentru cine nu știe. Da, în anii respectivi, 2000, eu încă din 1999 participam pe aici la triatloane, dar era o perioadă foarte romantică. 99. Cu niște povești. Dar unde se făcea la vremea La Reci, de exemplu. La Reci. S-a făcut și la Timișoara o ediție cu Notul în Vega. Da, și cu niște lacune imense, dar era foarte mișto toată atmosfera. Și... asta. Adică m-a prins. Prima dată când am fost, am participat când am fost la un triatlon. Și atunci s-a întâmplat ceva în mintea mea. În 1997 sau 8 am participat la o selecție la Clubul Steaua pentru participarea la un campionat mondial militar. Și au adus de mai multe sporturi. Am aflat de chestia asta, taică mi-a aflat de fapt, mi-a zis. Și erau primii 4 mergeau la campionatul mondial de militar din Belgia la momentul respectiv. Și am prins selecția asta cu greu, cu mai mult din înot am prins-o, că ceilalți săraci erau vai de capul lor, erau din canotaj, din ski fond, din tot felul de sporturi și din înot am reușit să am un avantaj suficient să pot să prind selecție. Și acolo, la campionatul ăsta mondial, am avut o surpriză imensă. A fost pentru prima dată când am văzut oameni de 50, 60, 70 de ani, chiar pe unul de 80 de ani, care făceau triatlon. Cursa fiind în după-amiaza unei curse de amatori. Da? Toată infrastructura, tot echipamentul, biciclete, tot ce am văzut, am rămas șocat. Și noi nu înțelegeam ce cu oamenii ăștia care... De ce fac chestia asta? La vârsta asta, 60 de ani, 70, eu nu văzusem prima niciodată. Și mă gândeam, băi, ce mișto ar fi să avem și noi în România chestia asta. După care m-a prins în paralel cu polo, am mai practicat triatlon, am mai fost prin țară, pormă am mai prins următoarea selecție la mondiale de militare și următoarea. Și am vreo 5 mondiale militare la care am fost și niște jocuri militare și m-a prins foarte tare. Și din momentul ăsta și până la, hai să luăm clubul Smart Athletic și evenimentul de la Mamaia, Tri-Challenge. Cam cât a durat și cum a fost? A durat ceva, pentru că eu încă am mai încercat cu polo. Pentru mine eșecul suprem, personal, să zic, nu știu cum să zic, a fost polo, că pur și simplu am... Dar de ce spui asta? Adică clarifică puțin, de ce spui eșecul? Cum e, ce nu a mers? Sau ce ai visat și nu s-a întâmplat? Sau... În primul rând, nu am avut absolut deloc îndrumare. Adică eram destul de dificil, un sportiv foarte talentat, dar foarte dificil. Am 3 titluri de campionat național la junior, am un titlu de goalgetter, unde cel mai bun jucător al turneului, adică era ceva cu mine. Dar în tot procesul ăsta, la momentul respectiv, așa se făcea sport în România. Era un filtru prin care sportivul trecea sau nu trecea, dar nu venea nimeni să-l ia de braț să zică, mă băiatule, ce-i cu tine? Măi, văd că nu te concentrezi la not. Măi, văd că la not înnoți din ce în ce mai slab. Nu ai tehnică. Hai să lucrăm un pic. Vezi că trebuie să faci aia. Vezi că ai și tu grijă cu alimentația. Nimic. Nimeni nu vorbea nimic cu tine. Asta m-a omorât. Dacă treceai pe lângă cineva și nu dădeai bună ziua, nu știu, un antrenor sau îți luai un papuc în cap.
Dar nu venea nimeni să zică, bă, așa ar fi frumos să ne saluți pe toți, că așa ar fi politicos. Partea asta, ce să zic, a avut și lucruri bune și lucruri rele. Eu am ajuns când să trec la seniori, am ajuns foarte dezamăgit de tot ce se întâmpla. De situația, da. Plus că jucam la o echipă care dădea 80% din sportivii care mergeau la Jocurile Olimpice, sau 90% la Clubul Steaua, unde erau puține locuri. Mi-a fost foarte greu să prind echipa, dar repet, nimeni n-a vorbit cu mine. Nimeni. Ceea ce asta îmi doresc eu acum să fac pentru sportivii noștri. Tânăra generație. Da, să vedem ce se întâmplă cu ei. Dar cred că din ce mi-ai spus adineauri, cred că ăstea au fost elementele declanșatoare. Ce ai văzut la mondialele de militare, ce ai văzut pe propria ta experiență la polo, da? Și probabil punând în scenă evenimentul de la Mamaia, mai mulți oameni s-au alăturat. Cât a mai durat? Știu că a fost în 2012, după aceea, până la fondarea federației și cum ați fost în prima fază? Clubul Smart Athletic a pornit dintr-o nevoie personală, în sensul că începusem să practic Ironman. La aceste mondiale militare am auzit și de unii care fac de 4 ori distanța. Și mi s-a părut fabulos. Da. Așa. Plus că erau oameni foarte educați, foarte, nu știu, un alt nivel, o altă categorie socială, ca să zic așa. Și mi-am făcut mulți prieteni în străinătate și am zis, ok, hai să încep și eu să practic. Am început să practic. Evident, cum spuneam, am făcut toate greșelile care se le poți face. Aș putea să scriu o carte despre greșelile de antrenament și de nutriție. Și evident, erau cheltuieli mari și pe vremea respectivă, nu? Și am zis, băi, să iau și eu niște sponsorizări. Și am fondat un club sportiv, că nu puteam altfel. Acum, în momentul în care am fondat clubul, un prieten de-al meu, un elvețian, unul din mentorii mei, ca să zic așa, mi-a spus, dacă tot faci clubul ăsta, ai și tu o viziune. Ce ai vrea să faci, nu-l face doar pentru chestia asta. Corect. Pleacă și tu la drum cu niște obiective, pleacă cu o misiune, pleacă... Și m-am tot gândit la chestia asta și ulterior am zis, și ceva, ce am văzut, simplist așa, ce am văzut în Belgia, vreau să fac în România. Cam asta a fost viziunea mea la vârsta respectivă. Ceea ce s-a întâmplat în 2008, când am hotărât să organizez primul triatlon modern în România, adică cu kituri, cu cronometraj, cu ambulanță, cu tot cât de cât. Tot ce e nevoie, da. Da, cu așa. Și mai ales că erau deja câțiva băieți pe care îi cunoșteam, dar noi majoritatea mergeam în Ungaria sau mergeam să participăm în străinătate. Și nu aveam ceva la noi acasă. Și nu aveam ceva acasă. Și mai mulți sunt aici. Și uite, un nume pe care aș vrea să-l spun e Ruz Marius. Altul e pionierul, Iosif Crișan, Ioji. Deci Ioji. au fost Ciprian Bălănet. Deci Ciprian a apărut un pic mai târziu. Ideea este că nu avea unde. Și am zis, că fac eu. Mi s-a părut Mamaia o locație foarte bună pentru chestia asta și așa a pornit Tri Challenge la momentul respectiv. Și au fost 90 de oameni, eu mă așteptam să fie ăștia 30 pe care știam, dar au fost 90. Dar au fost 90, nu? Da. Ce e foarte interesant este că din aceștia 90, printre care era și Klaus Peter, fostul președinte al Federației, era Tudor Vlad, cel care organizează Fără Asfalt, erau Vlad Mihalache, care a organizat Bănea Saran, erau foarte mulți care ulterior, anul următor, au organizat și ei ori curse de triatlon, ori de trail, ori de alergare, dar a fost un incubator, Tu cred că ai fost catalizatorul, tu cred că ai dat drumul, ai dat scânteia, ca să zic așa, și de acolo au început și alții. Nu doar eu, ca să fim fair, nu doar eu, a fost în același an a pornit prima evadare și Maratonul Internațional București. Deci a fost Dan Sârdan cu prima evadare, care era primăvara, eu aveam competiția în septembrie și maratonul era în octombrie. Și când am fost la Dan prima oară la prima evadare și am văzut cu numere de concurs, cu cronometraj electronic, cu predări, extraordinar, mi s-a părut așa, stai puțin, foarte mișto. După care am fost eu, după care a fost Valeria în același an. Și de acolo
a pornit totul. Ăla a fost nucleul, da. Ăla a fost, aia a fost scânteia. Aceste trei evenimente. Da. Și de la momentul ăsta, 2008, Vlad, după aceea au mai durat câțiva ani de zile până când, ca să punctăm în istorie, așa, și înființarea Federației, nu? Române de Triatlon. Da. În 2012, este corect? 2013. 2013. Da, anul ăsta facem în decembrie, în 2012 decembrie. Corect. Deci anul ăsta în decembrie facem 10 ani. Da. 10 ani. Da, extraordinar. Măi, deci... acum cu Federația a fost o poveste foarte tristă la început, pentru că era... De ce? Era ramura triatlon, era la Federația de Ciclism. Era afiliată, da, ținea de ciclism, nu era separat. Federația entitate de Ciclism era o federație, ca să zicem așa, pe vechi, cu alte... cum îi spune? Cu alt sistem de gândire, cu... Da. Și ne-a fost foarte dificil de când am făcut prima ediție până în 2012, când am fondat federația, să organizăm. Adică nu ne înțelegeam cu oamenii, plus că sportul stătea pe loc. Acum, cinste lor că au fost implicați în faza inițială, doar că a fost o perioadă în care stătea pe loc triatlonul. Foarte puține. Era Dan Nistoroiu, care se ocupa foarte pasionat și avea început să aibă ceva rezultate, dar fără sprijin foarte mare financiar din partea federației. Și împreună cu Klaus Peter și mai era un tip, era Porecli Kojak și cu încă câțiva oameni de bine, ca să zic așa, printre care și Adrian Anulescu, am hotărât să fondăm federația. Am zis, măi, oameni buni, eu m-am luptat 3 ani de zile cu ăștia, mi-e foarte greu. La un moment dat se va desprinde de ciclism, pentru că este sport olimpic și sunt sigur că se va întâmpla chestia asta, dar a durat 3 ani de zile și în momentul respectiv ne-am organizat, am avut minimul necesar de 15 cluburi și am dat drumul. Am înțeles. Și pentru că ai menționat, să enumerăm așa puțin, deci Adrian Anulescu, eu știu că a fost primul, nu? Da, ca și președinte, Adrian de comun acord a fost primul președinte și Klaus Peter a fost secretar general. În perioada respectivă, da. Eu vicepreședinte și Răzvan Florea vicepreședinte. Da. Iar după aceea, când a urmat ciclul următor, știu că l-am avut pe Ce se întâmplă? Implicarea lui Peter ca secretar general a fost atât de mare și atât de plină de pasiune și de... Știa toate detaliile. Încât el a fost alegerea naturală. Da. Deci natural. Și se ocupa numai de asta. Ceea ce a contat foarte mult. Da. Iar Peter a reușit într-un timp foarte scurt să facă niște progrese foarte mari. Da, să ducă... Din 2016 până în 2019, când exact. Din păcate știm cu toții. Chiar 2019 a fost an culminant. Un an culminant. Un campionat european multisport. Dar ce a fost la Târgu Mureș atunci? Ce a fost la Târgu Mureș? Nemai văzut și câtă show. Implicare, 8 campionate europene în 10 zile. O grămadă de europeni, câteva mii de sportivi ce a fost acolo, totul era fully booked. Da, că ai participat. Am fost și eu, da, am fost podium acolo la aici. Gura mea. Da, mulțumesc că m-ai trimis. Da. Și ce să vă spun, aici Peter a fost omul potrivit la locul potrivit. Din păcate s-a întâmplat ceva ce nimeni nu s-a aștepta. A fost un șoc și uite că au trecut ani, dar eu cred că munca lui n-a fost în zadar și practic ce ai preluat, eu zic că s-a continuat foarte frumos și trasa este foarte bună și drept dovadă, ca să zic așa, visul a fost parțial împlinit. L-am avut pe Felix la Jocurile Olimpice. Am fi dorit foarte mult să venim și pe Antoanela acolo, la linia de start, dar l-am avut numai pe Felix. Și acum că am ajuns la Jocurile Olimpice, vreau să te întreb din curiozitate, atât despre Felix cât și despre Anto și despre Jocurile Olimpice. Ce înseamnă, pentru cine urmărește, ce înseamnă triatlonul? Că am vorbit de Ironman, am vorbit de maraton, în fine. Dar ce înseamnă totuși triatlonul la Jocurile Olimpice, da? Ca și probă. Și câte medalii sunt comparativ, că lumea nu știe, zice, ok, notul, vede poza aia cu Phelps, de are ăla atârnat, nu știu cât, păi stai ăla cum are 50 de medalii, voi aveți una, sau, întrebări. Poți să ne clarifici puțin cum e cu triatlonul la Jocurile Olimpice și cu medalile? Da, la triatlonul, în primul rând, faptul că este sport olimpic,
îi conferă o altă greutate, o altă seriozitate ca sport. Acum, faptul că la noi sunt o medalie la băieți individual, o medalie la fete individual și o medalie la ștafetă mixtă, practic îl încadrează precum jocurile sportive. Nefiind, uite, cum e la ciclism, la ciclism am impresia că sunt în total, cu velodrom, nu știu, 18-20 de medalii, la natație peste, la canotaj, tot așa, nu știu. S-ar putea să mă accelerez cifrele, dar undeva la 8-10 medalii. mai multe probe, cum ar veni. Pentru că sunt mai multe probe. Da. Corect ar fi și la triatlon să fie mai multe probe, pentru că noi avem în total 13 probe. Avem și triatlon de iarnă. Acum, fiind un sport intrat în 2000 în familia olimpică, e foarte dificil să adaugi probe, mai ales că tendința a Comitetului Olimpic Internațional este să micșoreze un pic aparatul, să scadă presiunea pe organizator, da? Presiunea asta imensă a cheltuielilor. Au fost niște jocuri care au eșuat din punct de vedere financiar, costurile mult prea mari. Și atunci au zis, măi, oameni buni, totuși hai să nu punem atâta presiune pe organizator și mai reducem din aparat. Deci la triatlon, ca să fiu sigur că am înțeles, practic bătălie e mare, că ai o singură medalie, ai proba olimpică, da? Da. Și 1,5 km de not, 40 de km de bicicletă și 10 km de alergare și locul 1, 2, 3. Cam aia este singura șansă pe care o poți avea la triatlon. Exact. La individual și la ștafete. La individual. Da. Exact. Acum, ștafete sunt 16, din care 11 sunt formate din cei care sunt calificați deja. Adică cei care sunt calificați și au două fete calificate, 2 băieți. În total sunt 50 de băieți, 50 de fete la individual, ceea ce este foarte puțin. Este foarte puțin. Aici sperăm să crească numărul. Pentru că mai permisiv, cumva. La noi, acum, cu toată seriozitatea, vă spun, o calificare este ca un top 5 la alte sporturi. Este foarte greu. E foarte greu, da, e foarte greu. Mă uitam la Tokyo în 32 de secunde au ieșit toți sportivii din apă. Da. Îți dai seama ce delimitare acolo la sub secundă. Adică e concurența e extraordinar de mare. E extraordinară, iar sportivii ăștia sunt niște sportivi atipici, sunt niște sportivi care sunt selectați dintr-un număr foarte mare. Gândiți-vă, numai Germania are 400.000 de legitimați la triatlon. Dai seama ce bază de selecție deci acolo. Selecția este foarte dificilă. Numai să ajungi acolo, ești într-un club foarte special. Acum înțeleg că fac o paralelă puțin, ai menționat chiar și cu notul, cu David Popovici, toată lumea știe reușita extraordinară, dar apropo, pentru că ai spus această cifră și aș vrea să știe lumea, atât la not cât și la triatlon, câți legitimați avem noi în România versus câți legitimați are Germania, de exemplu, sau nu mai vorbesc de o altă țară? La noi sunt undeva la peste 2000 de legitimați în mod oficial și încă probabil vreo 1500 de sportivi care nu sunt legitimați, care merg, care practică sau care au practicat sau care merg doar la competiții de afară. La natație, din câte știu, sunt undeva la 5-6 mii de legitimați. Totdeauna natația o să aibă mai mulți legitimați. Acum, nu știu, de exemplu, în Germania, care are cel mai mare număr de legitimați din Europa, nu știu cât sunt la natație, dar la triatlon sunt 400 de mii. Cu tot cu amatori, cu tot cu copii. 400 de mii. Da. Wow! Ceea ce rezultatul de la campionatul european U17 din vara asta e și mai prețios, că noi am bătut Germania, am bătut Italia. Asta vreau să te întreb acum, că mă uitam pe rezultatele de la U17 la europene și, băiatule, adică în Franța la Le Bol, acolo unde a venit pe locul 4, deci băiatul ăsta e fenomen, mă. E la câteva secunde să fii de locul 1. Și am înțeles că au venit toți să vă ia la întrebări, ce faceți acum 3, 4, 5 ani? Ne întrebați pe noi și acum deja sunteți în ceafa noastră, suflați. Ce a făcut Popa, Carol și Braul? Adică ce fac băieții ăștia? Și ce fac antrenorii lor cu ei? Aici pot să vă spun că foarte important să înțeleagă toată lumea că nu punem presiune pe ei pentru rezultate la juniori. Rezultatul lui Popa Carol a fost
să zicem, făcut din motorul aerob, nu s-a insistat foarte mult cu intensitate, să-l prăjim, din acum să-l forțăm, să forțăm niște rezultate și după aia să pierdem la seniori. Rezultatul lui a venit în primul rând în corectarea unor erori marginale, da? Niște lucruri mici cu impact foarte mare. Detalii, nu? Detalii ca să ne înțeleagă lumea. Detalii exact. În tranziții, la întoarceri, exact. La unde am înțeles că ai eficientizat? Peste tot, nu? Absolut peste tot, cât s-a putut, mai e mult de îmbunătățit. Dar veni la 4 secunde, adică îți dai seama, dacă mai e mult, asta e foarte încurajator, să vii la 4 secunde și să zici, bă, mai am mult de îmbunătățit la detalii, nu la fitness. Da, uite, de exemplu, nu s-a lucrat sprint cu el. Băieții ceilalți l-au bătut la sprint. Nu cred că ea sunt niște sprinteri, doar cred că au exersat mai mult chestia asta. Dar nici noi nu ne-am fi gândit că o să fie bătaie la sprint cu între 4 inși. Da. Pe de-o parte. Pe de altă parte, lucrurile s-au schimbat foarte mult și sper să se schimbe și mai mult, odată cu aducerea acestui antrenor, acestui head coach străin, al lui Simone Diamantini, care deocamdată, deci, care scopul este ca el să lucreze cu antrenorii și a început să lucreze exact pe zona asta de marginal gains, ca să zic așa. Da, aici o întrebare foarte bună, că ai menționat și mi-ai luat-o cumva înainte. Vreau să te întreb și eu despre asta. Știm din evoluție cum s-au întâmplat lucrurile în ultimii ani de zile, da? După aceea în pandemie, ce s-a întâmplat în ciclul de pregătire sau, mă rog, în etapele de calificare pentru Tokyo, da? Cu Anto, de exemplu, în partea noastră, când am încercat cu toții să oferim sprijin și cum am putut, dar după aceea, după ce s-a încheiat acest ciclu, ați luat o decizie foarte importantă cu acest coach străin și aș vrea să te întreb, ca să fie clar pentru toată lumea, de ce un head coach străin? Adică ce are băiatul ăsta, Simone Diamantini, da? Cine ne urmărește, și nu am găsit la noi, da? Și cum ne ajută mai exact și rezultatele se văd, adică cel puțin anul ăsta au fost niște rezultate foarte frumoase. Deci, de ce un head coach străin? Da, păi, în primul rând, aș vrea să spun în felul următor. Dacă îmi permiți să te corectez un pic. Te rog. Rezultatele au venit de la antrenorii români, de la Cristian Doicescu și de la Iosif Crișan. Aceste rezultate la categoria U17. Surpriza mare a fost Carol, deși noi aveam niște calcule făcute și cam pe acolo ne dădeau. Top 7, top 5. Chiar Cristian Doicescu, antrenorul Carol, a declarat foarte ambițios într-un interviu înainte de competiție că obiectivul e top 5. Repet, fără să fie torturat la antrenamente, fără să fie împins cu intensități foarte mari și așa mai departe. Iarăși, foarte important este că Carol nu a fost singur. Am avut 3 sportivi în finala B. La vârsta asta, să ai 3 sportivi în finala B și un loc 4 în finala A, adică este extraordinar. Da. Acum, pe termen lung, oricare din acești sportivi, inclusiv Raul Petre, care n-a reușit să intre în finala B, dar care are niște timpi foarte buni la antrenament, poate să înflorească mai devreme sau mai târziu. Deci nu e vorba doar de un sportiv, e vorba de mai mulți sportivi. Avem un potențial destul de mare la avem 5 sportivi la U17 în momentul de față, care oricare din ei pot să genereze rezultate pe termen lung. Da. Acum, eu când am ajuns la federație, tot auzeam chestia asta că noi n-avem antrenori, suntem varză cu antrenorii, ducem lipsă, suntem, nu știu, nu cunosc și așa mai departe. Da. Surpriza mea a fost când i-am cunoscut mai bine, că pe Ioji îl știam de mai multă vreme, să-mi dau seama că de fapt avem antrenori. Sunt niște băieți deștepți, tineri, care își doresc, cum să spun, sunt focusați, își doresc rezultate, care nu sunt dornici să ardă sportivii la juniorat ca să mulțumească, eu știu, orgolii și alte chestii. Da.
doar că lipsea un lucru, și anume experiența la nivelul ăla foarte ridicat, competițional, pe care nu ai cum să o ai în doar la momentul respectiv, doar 8 ani. Când am preluat eu, federația avea doar 8 ani. Noi nu aveai de unde. Nu ai cum să acoperi o așa gaură de cunoștințe care se câștigă doar în timp. Și atunci m-am gândit în felul următor. Ori mai așteptăm 10 ani, 15 ani, ca antrenorii noștri să crească, să mai învețe din greșeli, să adune experiență și să înceapă să aibă rezultate. Da, e mult. Să aștepți Da, e cam mult. 10 ani. Da, nici noi nu mai suntem așa tineri, nu? Exact. Ori importăm know-how. Și așa a apărut Și așa a apărut această și necesitate și decizie, ca să exact. Decizia. Da. Acum, n-a fost o decizie ușoară, pentru că și în lumea triatlonului, precum și în alte sporturi, sunt foarte mulți antrenori mercenari, ca să zic. Care nu vor să dea mai departe, nu? Iar intenția mea este, în primul rând, antrenorii să învețe. E adevărat, aveam la categoria U23 niște sportivi care nu prea aveam ce să facem cu ei, deja ajunseseră la un nivel competițional, la o vârstă unde nivelul competițional era foarte ridicat și nu prea aveau antrenor, foarte complicat. Și am zis, în primul rând, hai să nu-i pierdem pe ăștia. Pentru că toți erau băieți și sunt băieți foarte buni. Și atunci primul pas a fost ca Simone să-i preia și să se ocupe direct de ei. Dar cel mai important pas este transferul de cunoștințe pe care Simone îl transmite antrenorilor noștri. Nu s-a întâmplat într-un ritm foarte accelerat în prima parte a contractului lui, pentru că erau alte lucruri de rezolvat. Cum spuneam, evident, de acești 23 pe care să nu-i pierdem. Dar acum, începând din luna noiembrie, o să fie prezent aici și vom sta cu fiecare club, cu fiecare antrenor, timp de 2 săptămâni, vom crea un sistem prestațional, un model de practică pe care să-l aplicăm. Să-l implementăm. Da. La cluburi și la antrenori. Exact. Da. Și, bineînțeles, suport pentru antrenorii noștri de lot, evident. Mi se pare o treabă extraordinară și mai ales că eu, ca și sportiv și ca și antrenor în acest domeniu, interacționez cu lumea din România și mai ales cu juniorii și am primit feedback extraordinar după ce au fost în taberele de antrenament, de exemplu, în Italia. Și după ce au stat acolo, i-am văzut cu foarte multă determinare, cu mult mai multă încredere și curaj în ei, cu fitness sporit. Deci ceva din program se întâmplă bine, direcția este foarte bună, dar probabil că este destul de greu să organizezi de o așa învergură, ca să zic așa, și antrenorii, și sportivii, și Italia, și România. Adică bănuiesc că este un stres și necesită destul de mult efort să orchestrezi un astfel de proiect, nu? Da, e implicare full-time, nu ai cum altfel. Adică odată ce am luat proiectul ăsta, eu l-am luat foarte în serios. Acum, scuză-mă că te întrerup, un lucru foarte important pe care trebuie să-l înțeleagă toată lumea. Simone sau orice alt antrenor de top din lumea triatlonului sau din sport în general, nu are o formulă magică. Eu am mai cunoscut antrenori. Da. Uite, acum recent l-am cunoscut pe Xavi Pascal, da, care e antrenor de 3 ori câștigător de Champions League la handball. Mă știu cu Adi Dumitrescu, antrenorul David Popoi. Adică nu e o formulă magică. Și care e secretul, așa, într-un cuvânt? Secretul, aici o să menționez ce spunea Simone. Mi-a zis că în primul rând este atitudine. Atitudine. Good attitude, good character. Pe urmă vine munca. Da. Iar la muncă de multe ori less is more. Less is more. Adică să faci cu cap, cum ar veni, nu doar să faci. Exact. Și formula nu e complicată. Acum, ce e foarte important pentru toți sportivii noștri și pentru toți sportivii în general, să înțeleagă că trebuie să fie profesioniști. Iar Simone este unul dintre antrenorii care are capacitatea de a ajuta un sportiv să devină profesionist, care insistă foarte mult pe profesionalizarea atletului, pe independența lui, pe conștientizare, pe a fi responsabil de acțiunile lui. Da? De exemplu,
nu există scuze de genul n-am văzut baliza că aveam soarele în ochi. Avem una recent acolo. Recent Nu există. Soarele în ochi, nu că n-a fost corect, că am făcut alt traseu, că aveam soarele în ochi. Toată lumea are soarele în ochi, exact. Da, tu trebuie să fii foarte conștient sau am greșit traseul pentru că sunt proști arbitri. La alergare sau asta, da. Tu trebuie să cunoști traseul. Traseul e public. E datoria ta. Vorbim de curse internaționale sau curse locale, nu contează. Da. Adică sunt lucruri care asta până la urmă face diferența între sportivii de top și sportivii amatori. Și în plus de asta, cel puțin eu, din câte l-am cunoscut pe Simone și am văzut, are și puterea exemplului, da? Pentru că el a condus sportivi la Jocurile Olimpice, sportive, și atât pe probele scurte, cât și face cu amatorii pe distanță lungă și cu profesioniști. Da. Și atunci este foarte, sau mai ușor, ca să zic așa, să dea un exemplu sportivilor. Uite așa, așa, așa. Și din ce înțeleg de la sportivii noștri când se duc în Italia, mai ales că stau pe lângă alți sportivi de top de acolo. Da, contează foarte mult contextul. Nu? Da. Foarte mult. Deci să înțeleg că asta este o manevră foarte bună și dacă tot vorbim de head coach străin, da? Simone Diamantini, aș vrea să te întreb pentru că am primit niște mesaje, ca să nu zic altfel, dom'le, dar ați ajuns ca la fotbal, aduceți acum toți marocanii, toți kenienii, toți asta, ați adus franțuzul ăla acolo la noi și ne-am calificat la Jocurile Olimpice. Și am apărut acolo, dar nu e de-al nostru, dar e de-al nostru. Cum vine asta, domne? Adică aduce în francez să alerge pentru noi și zic, stați, domne, așa puțin, că nu e primul sport și vă explicăm imediat. Aș vrea cu ocazia asta să explici tu puțin care e istorioara cu Felix și cum s-a integrat la noi și... Povestea cu Felix începe de la Peter, care a avut viziunea asta ca România să ajungă la Jocurile Olimpice într-un timp foarte scurt. Fără să fii la Jocurile Olimpice, nu ești luat foarte în serios. Da. Nu numai în România. Și în celelalte țări. Absolut. Acum, a fost o carte riscantă, apropo de ce zice lumea, pe de-o parte. Pe de altă parte, Felix ne-a deschis un drum. În sensul că acești copii ai noștri pe care îi creștem acum au fost inspirați de faptul că România a avut un sportiv la Jocurile Olimpice. Au fost inspirați de faptul că Felix... Uneori a fost printre ei, a vorbit cu ei și așa mai departe. Dar la cheile grădiște, că a venit de fiecare dată. Și a fost un exemplu, să-l vadă că el la ora 9:30 se ducea la culcare, că la antrenamente, deși era în off-season, nu avea zi liberă. Disciplină. Da, că avea disciplină, că era atent la ce mănâncă, adică că era un profesionist. Au văzut altceva. Și atunci asta ne-a adus nouă acest proiect. Acum, viziunea mea e pe termen mediu și lung. Noi vrem la Los Angeles și zic asta în premieră la tine. Da. Și aici o întrebare. Ai o intenție deja pentru noi naturalizați ceva sau ce urmează să ne asta vreau să explic. Ideea este în felul următor, că la Los Angeles avem ca obiectiv calificarea unei ștafete. Da. Asta înseamnă 4 sportivi, 2 fete, 2 băieți. Mixtă, da. Acum, intenția noastră e să o calificăm direct, ceea ce va fi foarte complicat, dar nu imposibil. Da? Acum s-au mai întâmplat și lucruri care păreau imposibile și s-au întâmplat. Dacă la băieți, avem băieți suficienți care vor fi gata peste 6 ani. La fete o avem pe Antonella, o avem pe Delia, o avem pe Alice, o avem pe Ariana. Restul care vin din urmă sunt destul de mici. E greu, puțin probabil să le creștem până atunci. La un drum de genul ăsta trebuie să pleci cu 6 fete, 6 băieți minim. Ca să ai de unde să... Da. Dacă băieții avem, cum spuneam mai devreme, fete avem doar 4 și ne mai trebuie 2. Pentru că se poate întâmpla orice pe parcurs. Și poți să riști să pice tot proiectul pentru că tu n-ai suficient sportivi. Cum spuneam, avem 4 fete pe care eu zic că au toate șansele, oricare dintre ele să prindă unul din aceste 2 locuri, dar ne mai trebuiesc atât ca suport la antrenament, atât ca să creștem nivelul competițional local, atât ca modele. Și atunci... Și care e intenția, Vlad? Ne-ai făcut curioși. Care e intenția? Cel puțin, ca intenție avem să mai naturalizăm o fată. Am înțeles. Este.
Din curiozitate, vreo sursă, ceva, naționalitate sau nu poți să ne dezvălui? De preferat, noi am merge pe Italia sau Franța. Deja am început o colaborare cu Alessia Orla, o fostă câștigătoare de Cupă Mondială. Pe care am văzut-o și la noi la Mamaia. Pe care am weekend văzut-o trecut la Mamaia, la sprint. Exact, nu? la în acțiune. Sprint, da. Care dă dovadă că este într-o formă foarte bună. Uh-huh. Acum, ea este într-o serie de teste. Da? Pentru că nu vrem să-i pierdem nici timpul ei, nici pe al nostru. Și la ce te referi teste? Ca să va fi testată de Simonela în cantonamente, o serie de competiții locale. A fost la Mamaia. La modul ăsta, da. Nu putem să riscăm un asemenea proiect. Da. Dar ce e foarte important să înțeleagă comunitatea este că această fată nu vine să ia locul altei fete de la noi, ci noi trebuie să avem o masă critică ca să putem să ne îndeplinim acest proiect. Și nu este vorba despre jocurile de la Paris. Da, e bătaie lungă. Vorbim aici de Los Angeles. La Paris avem doi candidați, Felix și cu Antoanela. Cum arată situația? Că tot ai menționat. Încă prea devreme ca să ne pronunțăm, dar cum arată situația pentru Antoanela și pentru Felix când ne gândim la Paris 2024? E de bine, e de rău, avem de lucru, putem să pronunțăm foarte mult de muncă. La Felix a avut o accidentare care nu i-a permis să concureze. Da. Și încă este în punctele pentru New Flag, dar e la limita de sus. Trebuie să înceapă niște rezultate ca să putem să... Are de alergat. Da. Are de alergat. La Anto are programul foarte încărcat, e medic, rezident și muncește foarte mult, se antrenează, așa. Dar și ea este tot în cărți, în limita pentru New Flag. Da? Eu zic că amândoi pot, trebuie neapărat să avem unul. Da? Paris este o punte pentru Los Angeles, altfel absolut. Toată munca în zadar, trebuie să avem continuitate. Ceilalți sunt prea mici. Alessia Orla, de exemplu, nu e opțiune, nu asta este scopul și intenția proiectului nostru. Nici nu m-am interesat, dar nici nu cred că putem să naturalizăm în timp util. Nu știu, nu contează pentru că ea a venit aici pentru a ne ajuta pe proiectul de Los Angeles. Înțeleg din tot ce îmi povestești că e foarte mult de lucru, e foarte mult de orchestrat aici, da? Și aș vrea să te întreb, e foarte greu ceea ce faci. E nevoie de mult timp, de sacrificiu. Știu că tu ai și business pe lângă federație, familie numeroasă, da? Știm foarte bine, niște copii foarte, foarte frumoși. Și aș vrea să te întreb, de ce ai ales să te ocupi de federație și cum reușești cumva să îți dozezi tot efortul, energia, timpul, ca să jonglezi cu toate domeniile astea din viața ta și să le ții la un ritm destul de ridicat? Da, păi, în primul rând nu am ales. Nu a fost alegerea mea. Adică, te-au ales sau cum? Nu. Asta ulterior. Dar din punctul meu de vedere, lucrurile mergeau foarte bine. Numai că trecerea în neființa lui Peter, nu-mi place cuvântul ăsta, moarte, a schimbat totul radical. Și pe cât de mare a fost șocul, intenția mea nu a fost să fiu președintele Federației Române de Triatlon. Eram vicepreședinte și eram într-o poziție în care ce eram rugat să fac, să ajut federația, asta făceam. Dar eram foarte preocupat de familia mea și de business. Acum, interimatul a fost o datorie de onoare și am luat-o ca atare, că erau multe acte, multe lucruri de rezolvat, trebuia să trecem anul. Numai că în anul respectiv, care a culminat cu pandemia, cu debutul pandemiei, am avut dintr-o dată foarte mult timp să mă gândesc, să asimilez toată informația și să văd dacă merg mai departe. Da? Care este planul? În primul rând, nu-mi place ideea să abandonez, mai ales că federația, noi am fost 3 oameni care am avut inițiativa pentru asta. Și era păcat de munca lui Peter. Da? Era o moștenire foarte absolut. importantă. Da? Nu numai pentru triatlon, vorbim pentru sport. Da? Încă un sport care era deja serios, olimpic, unde aveam șanse. Din păcate, a fost pentru prima dată în viața mea când n-am știut ce decizie să iau. Dacă până atunci eram
foarte focusat și știam de fiecare dată ce decizii să iau, aici nu am știut, nu știam. Și cum ai acționat totuși? Și am acționat, am plecat cu un prieten în Sfântul Munte Athos. A fost ceva inopinat, mi-a zis că merge și am zis, băi, vin și eu, că am o mare tulburare vis-a-vis de problema asta. Că nu știam ce să fac, da, cum spuneam. Iar ca să ajungi în Sfântul Munte după ce ajungi în Uranopoli, e un feribot. Și pe feribotul ăla am stat și m-am gândit, dacă tot nu știu ce să fac, atunci o să întreb aici un părinte și ce îmi zice aia fac. Că asta e. Da. Da. Adică mintea mea n-a putut să ia această decizie. Și am zis, până la urmă vedem. Și consider că ce îmi spune părintele ăla e de la Dumnezeu și aia merg înainte. Da, și am ajuns acolo și chiar la momentul în care am ajuns, am intrat în curtea mănăstirii și era un părinte român, părintele Teofil, ții minte și acum, care vorbea cu un grup de români. Și ulterior am aflat că era un părinte foarte special, la momentul respectiv nu-l cunoșteam, era prima oară când mergeam acolo. Și după ce am ascultat ce spunea, îmi plăcea așa cum vorbește, ce îi sfătuiește pe oameni. Și la sfârșit am așteptat să plece toată lumea și m-am dus și l-am întrebat și eu. Nu l-am întrebat, i-am spus, părinte, uite, am și eu situația asta și nu știu ce să fac. Mă simt ca un impostor. Ce caut eu aici? Omul ăla a murit, vin eu acum să... Și părintele m-a ascultat și n-a zis nimic. A plecat. Doar te asculta, nu? Doar m-a ascultat și a plecat. Incredibil. Da. Cum? N-a schițat nimic? Absolut nimic. Nimic. S-a uitat la mine, a zâmbit și a plecat. Vă dați seama că am rămas într-o nebuloasă și mai tare. Deja am căutam un alt părinte, dar până la urmă am zis, ce idee proastă să mă apuc eu să întreb pe ăștia pe aici ce să fac eu în viață. Nu-i problema lor. Și ce ai simțit atunci? A fost foarte tulburat din punctul ăsta de vedere. Am zis, uite am venit să caut răspunsuri și am găsit indiferență. La scurt timp, a doua zi, am participat la o slujbă de asta de noapte și spre finalul slujbei dimineața am simțit o mână așa cum mă apucă de cot și mă trage spre el și mi-a șoptit la ureche părintele Teofil era, e de la Dumnezeu. Și atunci, gata. Aia a fost tot. În momentul ăla, dacă ați văzut filmul Rocky, când e knockout și își aduce aminte, aude... Cam așa s-a întâmplat, și aude antrenorul și aude așa și la un moment dat aude gongul și se ridică. Exact așa s-a întâmplat. Cam așa s-a întâmplat. Și ce mi-a adus mie experiența asta a fost o focusare 100% într-o direcție. Acum, știți cum e, când pornești laserul, trebuie să-l și țintești în direcția, normal, produci un rezultat. Da. Iar am zis, care ar fi chestia care pe mine m-ar trezi în fiecare dimineață cu mare plăcere și pasiune să mă ocup de federația asta care este foarte acaparatoare și e foarte complicat și suntem depășiți numeric și e muncă enormă aici. Eu având și un stil diferit de Peter de management și am zis, o medalie olimpică. Ăla e obiectivul. Asta m-ar mișca. Acum, prima oară când am vorbit despre chestia asta la o adunare generală, nici nu mai știu, cred că la o conferință a antrenorilor, la prima conferință a antrenorilor organizată de mine, când am zis de chestia asta, de viziunea mea, de visul meu de a ajunge... Au rămas șocați. Toată lumea se uita la mine, ăsta cred că nu știe în ce sport a venit el, sau ce resurse sunt, sau ce buget e. Lumea a fost foarte sceptică, dar uite că după rezultatul lui Carol, au mai venit la mine și mi-au zis, știi că n-ar fi imposibil. Stai că nu e chiar așa. Imposibil, îți spun, nu e. Da. Cum au reușit alții, da. Și nu e vorba doar de sportivi, e de procesele care le creezi în spate, de structura ca să facilitezi. Care de multe ori, să zic, nu toată lumea e de acord. Da? Pentru că pe unii îi mai tai, pe unii trebuie să mai tai, alții trebuie să mă adaugi, acolo trebuie să pui cu plus, acolo cu minus. Federația nu poate să fie condusă de un singur om, trebuie să aibă colegii, trebuie să aibă comisii și așa mai departe. Că sunt multe lucruri care am venit cu ele deodată așa, poate nu sunt foarte populare, dar nu ai cum, nu poți să ajungi acolo. Sunt niște schimbări în bine sau niște implementări în bine.
Pentru că eu știu foarte mult, din ce am mai aflat și eu din culise, așa, ai delegat destul de mult la colegii din echipa federației, la fetele și băieții care se ocupă de toate activitățile și asta cred că este un lucru bun când angrenezi echipa să lucreze pentru un obiectiv comun. Că fără nu poți. Singur nu poți. Nu poți să fii one man show. Singur nu poți. Dacă nu sunt mai mulți stakeholder implicați, este imposibil. Și să iei tu toate deciziile, iarăși pe termen scurt poate este bine, pe termen lung vă garantez că nu e bine. Nu se poate. E important deciziile să fie luate de multe ori în comun. Dacă eu dau viziunea, restul trebuie să fie toți implicați. Să alinieze și să urmeze. Să urmeze. Vlad, am vorbit foarte mult despre performanță, despre viitor, și doresc și vă doresc mult succes și pentru noi, nu numai vouă, adică pentru noi, pentru România, îmi doresc să vedem rezultate din ce în ce mai sus acolo în topuri. Dar zi-mi puțin și de ce părere ai despre fenomenul de age group, de amatori în România, mai ales că am avut în weekendul trecut un eveniment foarte frumos la Hero Mamaia 2022, vreme frumoasă, condiții superbe, participanți din peste 10 țări au fost, nu? Da. Peste 600 sau mai bine, cât au fost? 600 de participanți, peste 10 țări. Ce să mai, foarte frumos. Totuși, acest fenomen de age group în România, pe care îl vedem că începe să ia așa amploare, nu e ca la nemți, ca în alte țări, dar nu știu, cum îl vezi tu așa din perspectiva federației și ca și organizator de eveniment? Cel mai mare eveniment, de altfel, pentru cine urmărește, Hero este cel mai mare eveniment, atât în România, cât aș îndrăzni să zic, din sud-estul Europei. În primul rând, nu știu dacă e șocant ce zic sau dacă e, dar să știți că scade fenomenul. Începe să scadă fenomenul. A început să scadă. Dar din cauza pandemiei sau de ce? Da, pandemia a schimbat foarte multe, ca să zic, în direcția asta. Și nu este un caz legat doar de România. Și în alte țări. Da, în Germania au pierdut aproape 30% de legitimații. De afiliați. De afiliați. În Italia au pierdut mai puțin. 30%? Da. E foarte deci, mult. la nivel european, fenomenul a scăzut. Și asta se vede la anumite curse Ironman, de exemplu, unde sunt mai puțini, la anumite curse independente, iarăși sunt unele la sub jumate și așa mai departe, inclusiv la Hero, unde în anii trecuți era un eveniment pe 2 zile, capacitatea maximă pe zi e de 600 de oameni, ca să fie toată lumea în siguranță. Să fie, da. Deci care a avut 1200 cel mai mult. Da. Deci a scăzut. Asta odată. Asta înseamnă că va trebui să reconstruim, să aducem oameni noi. Pe de o parte, unii au înaintat în vârstă și nu mai au, cei cu care am pornit noi la început în fenomen, sunt unii care sunt mai înaintați în vârstă și nu mai au disponibilitate. Pe de altă parte, vorbim și de impactul economic, da? Care sunt mulți oameni care au fost afectați, da? Inflație, poate costuri cu sănătate, cu alte probleme. Și aici va fi un obiectiv foarte important alături de Comisia de Amatori, să resuscităm atât cât se poate acest fenomen și să aducem oameni noi. Acum, cum facem asta și... Cum facem asta? Evident, vă dați seama, gândiți-vă, de la foarte multe competiții de amatori în 2019, dintr-o dată, brusc, au mai fost una singură, la Hero, care a fost cu un număr foarte strâns, nici nu știu câte au fost. Am avut voie să... Și așa, a fost la limita legalității organizarea. Dar am zis că dacă nu facem aia... În 2020 atunci, o să așa... Pe urmă, în 2021, foarte puțină activitate, iarăși cu restricții, cu măsuri, cu costuri suplimentare, dificil. Și a venit un 2022. Parcă și-a revenit situația. Și a mai revenit. Plus eveniment nou și la Timișoara. Și la Sibiu am avut, da. Corect. Și a mai revenit, organizatorii s-au mai activat. În schimb, s-a simțit că au fost mulți care n-au mai participat. Din motivele enumerate anterior. Acum... Da, înțeleg, Vlad, de la diversi parteneri care vând echipamente și produse, că totuși piața nu a scăzut la ei în magazine. Deci lumea cumva consumă echipamente sportive, produse. Exact. S-a schimbat mindset-ul. Aha. Adică ce vrei să zici? Că nu mai vrea lumea să noi avem un partener, un retailer, Trisport, care lui nu au scăzut vânzările. Într-adevăr, face eforturi de marketing foarte mari. Dar cei care cumpără, Garmin, On, ce mai vinde el acolo, nu mai au ambiții competiționale ca amatori. În schimb,
merg pe munte, aleargă în parc, fac alte merg la activități, sală, sunt fac activi alte cumva, activități, da. sunt activi în continuare. Deci n-a scăzut practicarea sportului. Da. Doar că în mod organizat, în competiții, s-a redus. Da. Și asta este Da, e de văzut. un obiectiv E foarte de văzut cum îi important. atragi. Da, e văzut cum îi atragi. Pentru... Avem un plan, o să fie public în luna decembrie la gala triatlonului. La gala românesc. triatlonului. Da. Da. Poți să ne spui ceva despre gală? Unde o să fie? Sau e prea Da, devreme? o să fie, nu, pot să vă spun că va fi în București pe 17 decembrie și Wow. că cei care sunt legitimați au intrare gratuită. Asta este o treabă extraordinară, pentru că anul trecut, cum a fost la Cheile Grădiște, s-au voitat câțiva că nu pot să ajungă, că e mai departe. Dar acum, fiind în București... Sincer, treaba extraordinară e să faci în centrul țării, să fie echitabil. Să numai fie... că corect. totuși ne ajută din punct de vedere al costurilor, pentru că locul în care vom organiza nu ne costă. Da. Și atunci ne costă, nu știu, cazarea, catering-ul și așa mai departe. Ai spus despre organizare, mai vreau să te întreb ceva la Hero, pentru că la organizare și am primit câteva întrebări legate de taxă de înscriere, de chitul de concurs, că domne, în afară ce dau ăia, domne, aici la transfer, la X-Men, la Trimișoara. Zi-ne pe scurt așa, ce s-a întâmplat anul acesta cu chitul de participare la Hero? Câțiva au comentat că n-au mai fost căștile de not. Eu am primit acel tricou, mi-a plăcut foarte mult, l-am purtat toată săptămâna, mi-a fost drag de el. Zi-ne puțin ce s-a întâmplat cu kitul de participare și de ce aceste schimbări. Știți cum e? Sunt două kituri de participare. E kitul pe care îl vezi și kitul pe care nu-l vezi. Pe care nu-l vezi, da. Noi am hotărât să respectăm participarea și să marcăm participarea fiecărui sportiv cu o super medalie și un super tricou, dar focusul nostru să fie pe servicii pentru participanți. Lucruri pe care oamenii nu prea le iau în serios. De exemplu, vă dau un exemplu foarte simplu. Am avut 10 asistenți medicali specializați în prim ajutor, 3 medici, 3 ambulanțe. Am avut 9 km liniari de gard în total, pentru siguranță. Toată mamaia, da. Au avut acces la masaj, au avut acces la mecanic de biciclete. Da. Și asta doar câteva o parte, da. Servicii de pază. Da. Lucruri care țin de siguranță și de experiența participantului într-un mediu... Pentru o bună desfășurare. Da, într-un mediu, cum să spun, care să te simți în regulă, să fii... Da. Să fii la standarde ca în afară, ce să mai... N-ai stres. Da. Numărul imens de stewards, da, care au acoperit toate ieșirile, da, toate incidențele, jandarmi, toate lucrurile astea. Toate sunt incluse costă foarte mult. Da. Foarte mult. Da. Acum, decât să iau din banii ăia și să fac un kit mai bogat, prefer ca acei participanți care de fapt sunt cumpărători de kit, da, să nu vină. Da. Prefer ca participantul să fie în siguranță și să aibă condiții și să aibă o experiență pozitivă în cursă. Da. Da? Gândiți-vă, uite, un alt exemplu, serviciile de cei care fac salvamarii. Este un serviciu care costă și nu costă puțin, pentru că sunt bărci, sunt oameni profesioniști pe care trebuie să-i plătești. Dar eu nu aș face fără. Și dacă tu te uiți că ai primit 3 batoane și două batoane și un gel și zici, bă, păi stai că eu am primit nu știu, poate un kit mai bogat la eu știu ce competiție de trail sau poate chiar la un triatlon, dar am și plătit o taxă mai scumpă. Da. De fapt, tu ți-ai cumpărat un Corect. Ceva. Ce ți-ai cumpărat? Ce ți-a dat ce ți-a dat în plus. Da. Și nu cred că este cazul. Și asta este și politica Federației vis-a-vis de evenimentele care nu respectă normele de siguranță. Trebuie să alinieze la un standard. Ăla e primul pas. Da. Acum, aș mai răspunde la întrebarea asta și pentru cei care poate n-au participat în străinătate. Să vadă cam cum e un kit acolo. Da. Pe de altă parte, la un Ironman nu ai ce să reproșezi pe partea de siguranță. Costurile cele mai mari acolo sunt, pe servicii și pe siguranță. Adică e momentul să ne maturizăm și să înțelegem că sunt alte lucruri mult mai importante. Dacă ai un om care îți face un preinfart în apă, eu să pot să-l scot din apă în cel mai scurt timp să-i salvezi viața, ceea ce s-a și întâmplat. S-a și întâmplat, normal. De mai multe ori. S-a și întâmplat, da.
Cam asta, apropo de Chit. Am înțeles. Mi se pare fair așa și la fel aș face și eu. Eu am fost peste tot și am văzut multe concursuri și vreau să confirm că standardul de la Mamaia este acolo cu evenimentele din afară. Din punct de vedere la tot ce înseamnă pe traseu, siguranță, n-am avut niciun fel de problemă niciodată. Vlad, vreau să te întreb în încheiere, pentru că eu știu că ești în permanență înconjurat, cum am discutat, la club, la federație, în viața ta personală, ești înconjurat în permanență de prieteni, de oameni din comunitate care vor să aducă o contribuție, care să zic așa, să se implice, fie în federație, fie în club, fie... Cum abordezi și ce mesaj și cuiva care poate vrea să contribuie la comunitatea din România, să dezvolte triatlonul, are o idee nouă, sunteți deschiși să vină la club, la federație, să colaboreze, să vă, nu știu, adică cum abordați persoane care poate vor din business să investească sau un partener sau cineva. Sunteți deschiși la așa ceva? Cum abordați astfel de oameni? Bineînțeles. În mod special în partea asta de sponsorizări, da, de venituri proprii, e foarte important. Sunt bineveniți, nu? Da, și de-aia facem un efort foarte mare să apărăm constant la știrile sportive, să fim prezenți și pe TV și în social media. Chiar facem eforturi mari în direcția asta ca să avem și ce să oferim, ca federația să devină și un produs vandabil pentru eventual parteneri. Acum, legat de oameni din comunitate, da, am foarte mulți oameni care vin și îmi zic, băi, am o idee, dacă trebuie să o faci, e foarte importantă, îți spun, o să schimbe totul, nu știu ce. Acum eu vă spun, imaginați că avem și noi, suntem niște oameni implicați în federație, o echipă mare, oameni deștepți, zic eu, intelectuali și așa mai departe, suntem plini de idei toți. Da. Important e să poți să le implementezi. Implementarea, acțiunea. Deci dacă vrea cineva să ajute, să ne ajute cu timpul lui și cu muncă și cu nu doar suport, ideile, da. Nu doar idei. Da. Idei nu duce în lipsă. Vlad, de obicei eu am un set de întrebări, dar de data asta l-am redus și l-am făcut special doar pentru tine de final. Vreau să te întreb 2-3 întrebări la care poți să răspunzi cu ce vrei tu sau să zici pas. Da? În primul rând vreau să te întreb scurt, cine te inspiră în tot acest drum al performanței și acum mă refer la tot ce am discutat noi, rezultate, organizare, tot. Cine te inspiră așa, ca personalități, modele în viață? Aici am două tipuri de oameni care mă inspiră. Sunt oameni care mă inspiră la categoria așa nu, așa? Da, de la care am învățat în sport, fiind eu sportiv, da, la copii și juniori, și ce au făcut oamenii aia cu mine și cât lipsă de pedagogie și ce greșeli le-au făcut. Deci așa nu? Îmi doresc să nu le fac cu sportivii noștri, da? Și ceilalți, da, care mă inspiră în mod pozitiv, în primul rând e tata, care mi-a lăsat o moștenire foarte importantă și aici nu mă refer la lucruri materiale, absolut, ci mă refer la faptul că mi-a lăsat o reputație și un nume pe care sunt, cum să zic, mândru să-l duc mai departe fără să-l alterez în vreun fel. Până la urmă, reputația e cel mai de preț lucru pe care l-avem. Da, foarte frumos, absolut. A fost un om serios, respectat, apreciat. Da, stai puțin. Da, este. Eu am fost cu dumnealui în state, am fost peste tot. Eu sunt uimit cum se descurcă la 80 plus ani, că cunosc de ani de zile, acum e la 86, 87. 83, da, am calculele. Și am fost extraordinar ce minte ager are, cât se descurcă de bine și ce înseamnă o viață de sportiv și nu numai pentru că dumnealui profesor și vorba aceea, exact cum ai spus, un model pentru tânăra generație. Da, în rest am făcut tot posibilul mai ales în ultima perioadă, să mă apropii și să fiu în relații foarte bune cu oameni de sport, de top. Uite, recent l-am cunoscut pe Xavi Pascal, cum spuneam, o capacitate, ceva incredibil, de la care ai foarte multe de învățat. Da? Pentru că până la urmă sportul ăsta indiferent de specificul sportului, mentalitatea, face diferența. Atitudinea și caracterul fac diferența. Și absolut. Toate sunt pentru succes. E un tipar, pentru eșec. Da, sunt vitale, sunt importante să fie acolo. Și o ultimă întrebare, Vlad, care este cartea pe care tu ai oferit-o cel mai mult când te-ai dus la cineva, la o onomastică, ceva? Ce carte ai dat un dar cuiva în decursul timpului?
O carte scrisă de Jordan Peterson, 12 reguli pentru viață, care cred că am făcut-o cadou de 20 de ori. Wow! Nu am citit-o, trebuie să o caut să o citesc. Da. E așa, e supra-simplificat, ceva foarte complicat și cred că e pe înțelesul tuturor. Mulțumim foarte mult pentru pont, o să caut cartea. Un ultim mesaj de încheiere aș vrea, Vlad, să te rog, pentru că urmează săptămâna viitoare, că am vorbit foarte mult de performanță și amatori, avem băieți și fete care alergă la Kona, Hawaii, campionatul mondial, meca triatlonului pe distanță lungă, și aș vrea să le transmiți un mesaj pentru triatloniștii noștri care vor lua startul săptămâna viitoare. Și nu numai, un mesaj de încheiere pentru toți triatloniștii care sunt wannabe, care vor să fie pe viitor, cât și pentru cei care nu practică triatlon și vor să facă activ. Un mesaj de încheiere. Un mesaj de încheiere, da. În primul rând, mă gândesc la prietenii noștri care merg la Kona. Sunt 12. Da, este incredibil. Performanță pentru România. Performanță extraordinară. Nu știu, nu sunt mulți, nu știu, nici în Polonia sau care... Da. Așa, și asta îmi dă o satisfacție enormă, pentru că arată și că comunitatea noastră de age group-uri e foarte activă. Da. Îmi pare rău că nu ești și tu, dar știu că ai alte obiective. Am dat skip. Anul ăsta, ai dat skip, știu. În California. Dar l-ai punctat de 2 ori și până la urmă... Așa. În rest, celor care vor să intre în sportul nostru, îmi doresc să înțeleagă că e un sport în care sunt bineveniți și care este foarte cu impact foarte pozitiv asupra sănătății și nu numai, și cu impact social, și cu viață socială, și cu prietenii, cu cluburi, sunt câteva cluburi în România care au creat comunități foarte mișto. Și de asta zic, dacă cauți ceva, o experiență pozitivă de genul ăsta, să vii în sportul nostru. Veniți. Pentru amatorii, să zicem, consacrați, am un mesaj, și anume să pună acolo unde e cazul familia pe primul loc. Absolut. Din păcate sunt multe eșecuri în familie datorită unor forțări, unor exagerări vis-a-vis de antrenamente, timp la antrenament și așa mai departe. Nimic nu e mai de preț decât familia și până la urmă, fără suportul familiei, poți să ajungi tu campion mondial de amator la Kona, că tot n-ai rezolvat nimic, ai câștigat pe o parte și ai pierdut totul pe mult mai mult pe altă parte. Da. Asta e mesajul, chibzuință, moderație și vis-a-vis de practicarea sportului, super. Pentru că știți cum e, orice lucru care te face să pierzi lucruri esențiale din viață, până la urmă e o dependență periculoasă. Corect. Vreme cât ești într-o zonă pozitivă, ești într-o zonă în care totul e pentru sănătatea ta, pentru a fi un exemplu pentru copiii tăi, pentru a fi susținut de soția ta, este extraordinar. Sunt modele de viață oamenii ăștia și sunt câțiva pe care noi îi cunoaștem și fac asta într-un mod echilibrat. Da. Din păcate sunt și alții care dau rateuri pe partea cealaltă și e păcat. Da. E mare păcat. Mulțumim mult pentru sfaturile prețioase, pentru onestitatea cu care ne-ai împărtășit secrete din interiorul Federației, istoriei triatlonului românesc, clubului și atât din experiența ta personală. Vlad Stoica, mulțumim mult pentru prezența astăzi. Mulțumesc pentru invitație. Dragi prieteni, așadar am discutat cu Vlad Stoica astăzi. Stați pe aproape, vom discuta subiecte din ce în ce mai picante și vom afla cât mai multe secrete din tainele triatlonului, cât nu numai din triatlon, ci despre cum să stai activ și să ai un stil de viață sănătos. Stați pe aproape!